Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin și astăzi alături de voi, ca de obicei, pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia în ziua următoare, în zilele ce vor urma, în funcție de momentul în care accesezi acest clip. Ia, te rog frumos, de aici informațiile care simți că ți se aplică ție personal. Ce nu, lasă deoparte. Vă mulțumesc tuturor pentru că reveniți cu drag aici, ca de fiecare dată, pentru că faceți parte din comunitate. Iar pentru aceia dintre voi care acum mă găsiți pentru prima dată, dacă rezonați cu munca mea, cu mesajele pe care urmează să le auziți, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Încep în prima parte prin a descrie pe scurt tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia prin oracol, prin tarot, dar și prin talismane. Astrologic vorbind, avem un puternic stelium în acest moment, adică o aglomerare de planete în arhetipul săgetător. Soarele, Venus și Marte ne deschid în acest moment drumurile. Este ca și când ne luminează orizonturile și ne împing să ne depășim limitele, toate deodată. Simțim o chemare către libertate. Avem nevoie de curaj însă pentru a face niște pași importanți în viețile noastre, mai ales pentru că trebuie să fim în această perioadă autentici. Luna, care reprezintă subconștientul, este în Fecioară și ne trage de mână, ne trage frâna de mână. În opoziție cu Saturn ne vorbește despre ordine într-o lume fluidă, despre responsabilitate emoțională, despre limitele dintre minte și suflet, rațiune și simțire. Este, să știți, ca un fel de tensiune dulce amăruie, cum este acel fel de mâncare din meniul chinezesc, care ne ajută să ne maturizăm. Marte, planeta acțiunii, este în aspect tensionat cu Saturn, cu lordul karmei și al timpului. Și în perioada aceasta ne dăm toți examenul de răbdare. Vrem să pornim la drum, dar Saturn cumva ne obligă să ne construim disciplina, să ne verificăm intențiile și să ne asumăm responsabilitatea, dar și consecințele acțiunilor proprii. În fundal, Jupiter, care este guvernatorul acelui stelium din Săgetător, vine la pachet cu o energie vindecătoare. Vine la pachet cu o energie care este precum un ocean care ne susține să nu ne înnecăm, să ne reconstruim emoțional, să ne liniștim furtunile interioare, astfel încât să putem pluti cel puțin prin tot ceea ce avem nevoie să facem. Lilith, care este luna neagră sau umbra noastră, în acest moment este în Scorpion, în conjuncție cu Mercur și scoate la suprafață umbre, dorințe, adevăruri interzise, subiecte tabu. Tot ceea ce a fost ascuns iese acum la lumină, în ceea ce îi privește pe ceilalți sau pe tine însuți sau însăți. Să nu uităm de nodul nord din Pești, care ne cere să ne predăm destinului, să intrăm în fluxul de energie, să avem încredere în acest flux, în intuiția noastră, în vocea noastră interioară, că lucrurile se așează așa cum ne este cel mai potrivit. Avem timp să ne vindecăm, este un timp pentru a renaște, este un timp pentru a ne apleca asupra nevoilor noastre personale, dar și asupra nevoilor celorlalți. Uranus este în Taur în acest moment, Pluton în Vărsător, și împreună rearanjează lumea în moduri surprinzătoare. Acolo unde simțim că se rupe ceva, de fapt se deschide o poartă și este important să ne adaptăm și să fim flexibili. Este un fel de trecere, să știți, cel puțin până în perioada sărbătorilor, așa se resimte această perioadă. Este ca un drum între vechi și nou, un traseu vechi și un traseu nou. Este o perioadă care te ajută să te înțelegi pe tine cel mai bine și implicit lumea din care faci parte. Nu este o perioadă ușoară, toate aceste lucruri se le simt mai puternic în planul subtil, pentru că la nivel subtil lumea se schimbă, s-a schimbat deja. O vom vedea și noi în planul fizic schimbându-se în câteva luni de acum înainte. Drept urmare, în zilele ce vor urma, poți afla niște lucruri pe care vrei sau nu să le știi. Poți descoperi în tine adevărul ascuns. Poți descoperi în tine acea putere de care ai nevoie. Poți fi mai precaut în ceea ce privește informațiile pe care le încredințezi oamenilor din jurul tău, pentru că dacă încredințezi cuiva un secret, s-ar putea ca prin energia Săgetătorului
să afle toată lumea, din greșeală, să spunem așa. Testul răbdării. Nu e ușor să ai răbdare, dar este o virtute. Odată ce reușești, ești campion. Să vedem ce ne spune oracolul, ce ne îndrumă energia să facem, să cerem ajutor atunci când avem nevoie. Jupiter din Rac asta ne spune, când simțim că nu mai putem, să cerem ajutorul, pentru că nu există nu poți. Există momente de rătăcire, de copleșire și atunci când nu poți, uite că mai poți puțin. Să găsești în tine motivația să mai poți puțin. Să vezi și bucuria vieții, și partea plină a paharului. Relaxare. Să te relaxezi, să nu intri în panică, să nu te racordezi la frecvența stresului, pentru că poți rezolva lucrurile mai ușor. Aici pot fi informații, poate fi comunicare, interacțiune cu ceilalți, care par că nu te aud, par că sunt închiși în propriile lor probleme. Situația se va schimba, situația se poate ameliora. Saturn ne spune, ai răbdare, așteaptă, totul se rezolvă. Și spirit liber. Să ai încredere în puterea ta creatoare, să ai încredere în al șaselea simț și în steaua ta din frunte, popular vorbind. Uite, să ai încredere. Când energia spune, așa este. Desigur, la nivel de potențial și prin viziunea mea personală și autentică. Să vedem acum ce ne spune tarotul pe zona de relații, pe zona de plan material și emoțional sau medical. Vedeți că s-a pornit o informație, propagandă, cum vreți voi să-i spuneți, că nu știu ce gripă există, etc., etc. Imediat vă povestesc ca să înțelegeți exact despre ce este vorba. Corpul nostru este un aparat inteligent, o biotehnologie inteligentă care știe să se repare singură atunci când primește de la creier comenzile corecte. Când mintea noastră este încărcată de fel și fel de griji sau când auzim din exterior, prin informație, prin sunet, fel și fel de informații, cum că există virus, balauri și diversi virus care ne pot îmbolnăvi, atunci noi stocăm informația pentru că funcționează creierul nostru ca un receptor și credem aceste lucruri. Sau credem, nu credem, nici nu contează. Important este că informația intră în câmpul nostru energoinformațional și se lipește vibrațional de noi și de corpul nostru. Dacă noi credem, este ca un fel de vrajă, ca un fel de magie. Dacă tu crezi în ceva anume, atunci să știi că ți se întâmplă. Pentru că tu crezi, ai această convingere. Creierul tău vrea să te țină în viață, să te facă fericit. Nu face diferența dintre bine și rău. Și atunci va crede ceea ce îi hrănești ca informație. Virusul nu există în natură, există în informație. De ce nu ni se servește, de ce nu ni se transmit la știri informații frumoase despre flori, plante, fluturi, natură, câte minuni are lumea și așa mai departe și ni se servesc lucruri care ne scad vibrația și ne îmbolnăvesc. Drept urmare, te poți păzi de gripa A, care are legătură cu undele cerebrale alfa, și de gripa B, care are legătură cu starea ta de veche, cu viața ta de zi cu zi, prin a nu accepta în câmpul tău energo-informațional acel diagnostic. Dia, care înseamnă zi, și gnostic, care înseamnă a ști. Ceea ce eu îți spun aici este ca un fel de diagnostic pe care tu îl memorezi inconștient, îl înmagazinezi acolo în percepția ta și apoi îl manifesti în realitatea ta. Drept urmare, alungă gripa, alungă viroza, alungă tot ceea ce este de alungat și ai mai multă încredere în tine, înconjoară-te de mai mulți oameni optimiști, ca să fii bine, să fii fericit. Pe zona de relații, 8 de spade, 10 de spade, regele de bâte și împăratul. O mică luptă pentru putere sau o nevoie de a face niște lucruri sau o frână de mână trasă, dar la nevoie și de nevoie. Există o nevoie de a acționa aici din partea cuiva sau tu simți această nevoie, iar energia în acest moment te ajută să te oprești la timp,
să capeți discernământ, să nu acționezi irațional, ci să te controlezi, să ai control total asupra percepției, control total asupra ta, pentru că doar pe tine te poți gestiona, doar pe tine te poți ajuta, nu și pe ceilalți, astfel încât să nu intri într-un conflict. Ce a fost mai greu a trecut. Poate fi vorba în unele cazuri, în unele cupluri, în unele relații, pentru unii dintre voi, despre un partener foarte stresat, care este ușor emoțional, este ușor impulsiv în perioada ce urmează. Unul dintre voi este în energia regelui de bâte, celălalt este în energia împăratului, indiferent că sunteți doamne sau domni. Ambele energii sunt energii masculine, ambele energii sunt energii care acționează. Dacă aveți ceva de făcut în perioada următoare, iată că împăratul spune: eu știu că dețin controlul asupra vieții mele, în timp ce regele de bâte, sub o formă sau alta, a moștenit aceste probleme. Deci par toate problemele din relațiile voastre de cuplu, cel puțin în perioada ce urmează, să fie din exteriorul casei voastre, însă partenerii voștri de viață sau voi înși vă le aduceți în casa voastră fără să vă dați seama de acest lucru. Unul dintre voi va fi rațional și va spune stop, hai să ne liniștim, spune-mi cu ce te pot ajuta, să te relaxezi, astfel încât să ne redobândim energia bună din casă, energia bună din relație. Sau partenerii voștri de viață au nevoie de puțin ajutor să se relaxeze pentru că sunt epuizați, stresați, în burnout, cum se spune acum, în depresie, extrem de obosiți, cu un sistem nervos complet dereglat. Pe de altă parte, este aici o persoană care vrea să îndrepte niște lucruri, care poate își cere ajutorul, o persoană care poate a greșit și care își cere de această dată să ai încredere în el sau în ea. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, există o convingere, dar foarte personală, o voință proprie de fier. Sau aveți niște convingeri personale și foarte bine faceți în legătură cu modul în care ar trebui să fie un om cu care voi să puteți intra într-o relație. Iar energia vă spune în felul următor: relaxați-vă puțin și aveți încredere în energie, în viața voastră, că cine este pentru voi vă găsește, și dacă voi credeți ceva și dacă voi nu credeți ceva anume. Poate fi vorba despre relații conștiente unul la unul cu ceilalți, mai ales pentru aceia dintre voi care aveți afaceri, mai ales pentru aceia dintre voi care aveți funcții de conducere sau mai ales pentru aceia dintre voi care aveți ceva provocări cu șefii în zilele ce urmează sau ați avut până acum. Să încercați să vă relaxați și să cereți ajutor dacă sunteți foarte ocupați la locul de muncă partenerilor voștri de viață, pentru a putea să vă eliberați puțin de atribuții, de responsabilitățile din cuplul vostru, pentru a putea face față acestor provocări. Pentru că primiți ajutorul, veți vedea că lucrurile se relaxează puțin. În perioada ce urmează este foarte, foarte important să știi când să te oprești, să știi care ți este limita, să știi cât de puternic ești, cât poți face și unde să te oprești. Foarte important. Pentru că altminteri riști să ajungi la epuizare. Mai poate fi vorba despre o persoană care până acum a fost ușor fluidă, poate ușor nehotărâtă, care acum ia o decizie și ia o decizie finală. 8 de spade, 10 de spade, ce spun? 5 de bâte. Stres la cote înalte, peste care poți trece cu ușurință prin a avea încredere în tine, prin a te relaxa puțin, prin a vedea totuși că situația nu este atât de neagră pe cum pare, prin a înțelege că totul este temporar și prin a-ți aduna cumva forța pentru a putea acționa disciplinat, coerent. Poate fi vorba în unele cazuri, în unele relații, în unele familii despre terțe persoane care au interferat cu buna voastră desfășurare a lucrurilor și au băgat nasul în treburile voastre. Dar le puteți opri pe aceste persoane prin a spune în felul următor: dacă am nevoie de ajutor, te caut eu, te chem eu, nu este nevoie să îmi spui tu ce să fac. Lumea, situații care se rezolvă, certuri care se pot încheia, situații stresante de care vă puteți elibera, provocări în parteneriate și în cupluri din care puteți ieși atunci când vă asumați responsabilitatea și voi, când înțelegeți că aveți putere. Aveți putere să faceți absolut orice în această viață și să vă schimbați viața în fiecare moment.
Omul trăiește ce acceptă inconștient să trăiască. Și temperanța, Jupiter din Rac, care este guvernatorul acelui stelium din Săgetător în acest moment. Aici este o luptă pentru putere, este o luptă și în subconștient, și la nivel subtil, și inconștient, ce vreau eu și ce se întâmplă. Nu s-a întâmplat cum vreau eu și poate să nu fie neapărat o ceartă, un dialog deschis, ci poate să fie o frământare sufletească a voastră personală, dar care vă stresează foarte mult. Vă scade vibrația, vă încurcă rutina, vă ies lucrurile complet pe dos, în loc să vă iasă bine, pentru că, uite, cărați în câmpul vostru electromagnetic această informație care nu vă ajută cu nimic. Încercați să vă relaxați, încercați să cereți ajutorul, încercați să spuneți diplomat, calculat așa, ce aveți pe suflet și să vă eliberați de o povară care unora dintre voi nu vă aparține, dar deloc, deloc, deloc. Poate fi o reconciliere, o împăcare pentru unii dintre voi. Uite, iese soarele, numărul 19, codependență sau sacrificiu. Nu te supăra tu pentru problemele altora, nu te frământa tu cum să îl ajuți pe cel de lângă tine. Dacă cel de lângă tine încă nu are calea neurală, condiția fizică, conștiința la nivelul la care să înțeleagă ceea ce vrei tu să transmiți. Provocăm statusul quo. Deci poate fi o diferență de părere în perioada ce urmează între tine și ceilalți, însă înțelepciunea și soluția vine din a înțelege că nu suntem toți la fel, nici la fel de educați, nici la fel de pregătiți, nici nu am avut parte de aceleași experiențe în această viață și putem trăi cu asta. Poate fi vorba despre o oportunitate, o rază de speranță, o luminiță de la capătul tunelului care se aprinde, se întrezărește în zona de parteneriate unde îți găsești cel puțin pentru o perioadă liniștea. Viziune mai clară, perspectivă mai amplă despre ce ai făcut, ce poți face acum sau ce faci acum pentru a beneficia de un alt fel de viitor, așa cum am spus și ieri. Pentru a produce o schimbare. Multe cărți. Sunt multe de spus. Energie feminină, având în vedere că e foarte multă energie masculină în tarot aici. Practic, mesajul este următorul. Să trecem de la acțiune la simțire. Vezi ce simți înainte de a acționa. Ce simți despre asta? Tu ce simți? Exact așa, în legătură cu parteneriatele, se pot soluționa niște contracte, poți trage o concluzie în urma unei ședințe, poți trage o concluzie în urma unei discuții și deznodământul poate fi unul extrem de bun, poți avea o certitudine că nu ai făcut niște lucruri în zadar, poți justifica cu argumente foarte clare, foarte realiste, ceva anume, adică sub o formă sau alta tu ai dreptate, dar trebuie să înțeleagă și ceilalți că tu ai dreptate. Și mai poate fi vorba despre ceva conflicte, ceva interferențe legale sau administrative pe care le-ai avut tu și partenerul sau partenera ta de viață care se pot soluționa, o recuperare de bani sau ceva ce s-a pierdut poate fi acum recuperat. Fii ca apa, adaptează-te, ai răbdare, totul se rezolvă. Poate fi și o cerere în căsătorie, să știți, sau poate fi evitarea unui scandal de proporție, evitarea unui dezastru emoțional în relația voastră de cuplu. Orice ar fi, nu vă certați. Pe zona planului material, foarte multă oboseară și nevoia de a face ceva nou sau simțiți nevoia de un concediu, de o vacanță, nevoia să vă bucurați sau aveți o nevoie anume, materială, fizică, care poate fi întrunită sau îndeplinită în scurt timp de acum înainte. Pentru orice aveți nevoie la locul de muncă sau în viața voastră personală, dar la nivel de plan material, financiar, cereți ajutorul pentru că îl puteți primi. Copilul care nu plânge nu primește de mâncare, pentru că totul funcționează până la urma urmei și la noi adulții tot din instinct primar. Poate fi o perioadă care anunță niște schimbări, nu se știe exact, dar nu vă stresați înainte de a ști despre ce este vorba. Ce nu știm, nu ne doare. Cam asta este lozinca la nivel financiar, material. Nu-ți face scenarii, nu face proiecții.
Până la urmă, lucrurile ies bine dacă te axezi pe intuiția ta. Ai încredere în tine în zilele ce urmează și mai puțin în sfaturile celorlalți, pentru că tu ai datele la prima mână. Tu ești prima mână. Saturn te ajută să filtrezi foarte clar niște lucruri. Funcționează ca o sită. 6 de cupe. Uite, poți recupera ceva. Reușești până la urmă să faci un lucru. Nu te da bătut, nu renunța, adaptează-te. Este o revenire. Se revine asupra unei discuții, se revine asupra unei schimbări, se revine asupra unei negocieri. Se revine, nu este totul pierdut. 8 de spade. Încearcă să lași stresul deoparte pentru că îți faci griji înainte să știi ceea ce se poate întâmpla. Și regele de bâte. Poate fi la nivel financiar ceva, o provocare cu partenerul de viață sau din cauza că tu ești foarte stresat la locul de muncă, tu sau partenerul tău de viață, dar lucrurile se pot rezolva. Apare o liniște. Sensul. Înțelege sensul. Nu te stresa până nu știi de ce. Vei vedea că lucrurile se rezolvă. Iar emoțional vorbind, avem îndrăgostiții, regele de cupe, judecata și regina de cupe. Până la urmă obții ce vrei. Lucrurile își revin la normal. Atingi o doză de echilibru. Dar să știi că tu ești cel care se trezește la realitate. Tu ești cel care până la urmă înțelegi ce ai de făcut. Vei ști ce ai de făcut. Cineva îți sare în ajutor. Găsești exact ce ai nevoie. La nivel medical, atenție la digestie. Încercați să eliberați stresul acela pentru că vă poate cauza inflamație, dureri de stomac. Și atenție la plămâni, la tristețe. Când suntem triști, scade vibrația. Când scade vibrația, apare virusul. Care virus? Virusul în informație. Adică, uite, în jurul meu sunt foarte mulți oameni răciți. Să fii răcit e bine, pentru că scoți mucusul, scoți surplusul. Corpul se curăță. La o răceală, corpul crește temperatura pentru a omorî infecția, pentru a o scoate din organism. Ești infectat cu un virus în informație, pentru a te curăța, pentru a-ți curăța codul genetic, adică acela de bebeluș, pentru a te regenera, pentru a te însănătoși. Pentru unii dintre voi este o împăcare, un acord, o mediere, ceva bun pe zona de relații, o înțelegere. 7 de monede și totul este bine când se termină cu bine. Cu răbdare. Practic, să știi că aici tu și ceva ce îți dorești sunteți pe aceeași frecvență. Practic, poți spune ceea ce îți dorești pentru că primești. Pentru alții dintre voi este un tratament care dă roade. Tratamentul vine din 2 direcții, holistic sau alopat. Medicamente sau plante, metode alternative care pot da la fel de bine roade. Te pot ajuta la fel de bine să te însănătoșești. Alegerea ți aparține. Talismanele. Un cadou. Claritate asupra unei decizii, asupra direcției în care te îndrepți. O bucurie. Ai încredere în intuiția ta pentru că te ghidează corect. Ai nevoie să te relaxezi. Orice s-ar întâmpla în viața ta acum, relaxează-te pentru că este temporar, nu este permanent. Este doar o chestiune de timp și te liniștești. Te ajută cineva? Pentru aceia dintre voi care aveți nevoie fizic de ajutor, iar pentru alții dintre voi este o lecție învățată. Cineva își învață lecția, cineva ajunge la o concluzie foarte înțeleaptă pe zona de relații, cum că v-ați certa degeaba, cum că n-are niciun sens să vă certați, cum că poate a greșit, poate nu v-a ascultat. Este o concluzie înțeleaptă pe zona de relații, este sub o formă sau alta o persoană care conștientizează că și voi contați. Că poate a fost egoistă. Tu ești raza mea de soare. Da, o persoană care a fost egoistă sau o persoană care în permanență vorbește despre sine, spune doar ce are pe suflet, uite, se oprește, are un moment de luciditate și poate în zilele ce urmează vă întreabă, dar tu ce faci? Dar tu cum te simți? Și atunci, uite, aveți ocazia să aplanați niște conflicte. Pentru alții dintre voi, atenție la dulciuri.
niște analize bune de asemenea pentru unii dintre voi. O călătorie, o nouă direcție și o alternativă, dar trebuie să lași, uite, să schimbi vagoanele, vezi, să nu mai cari după tine. Aici este o locomotivă, ceva vechi. Ai ajuns în gară, schimbă direcția. Altă direcție, alte bagaje. Aici avem luna. Încrederea în tine. O energie feminină te ajută să rezolvi ceva, să o iei de la început, să ieși dintr-o încurcătură. Inițiala S și un copil. Spirit de copil, spirit liber. Ai încredere, joacă-te, râzi, puneți muzică bună și dansează astăzi ca să miști limfa și ca să poți elibera hormonii fericirii. Eu vă mulțumesc foarte mult. Să știți că o perspectivă nouă se naște. Puteți soluționa ceva, dar altfel. Fiți înțelepți. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Vă mulțumesc. Pa, pa!